Bună ziua lumea, eu sunt Cătălin, bine v-am găsit la primul episod de Priza. Astăzi suntem aici de față cu Sorin. Salut! Și încercăm să trecem la rankul E. Mai jucate puțin, Da, sunt doar spectator fără la să filmez, laptop. dar să sperăm că va fi bine acum. Vrei să mânezi? Mânează toate. Am mai încercat de să filmez mai înainte, dar aveam un program foarte prost și nu am putut să filmez. Așa că m-am hotărât să filmez, am găsit un program bun. Că pot filma. Oh my god, ce mașină trece pe drum. Da? Mașina trece pe drum. Ai văzut cum s-a auzit? Da. Hai să minăm noi aici ca niște băieți, ca lumea. Aici facem 800 de mii. Să trecem la rankul următor. Deșarnic. Da, Da, l-am dat mă atâta? da. Mă... Hai să minăm și noi pe aici. Îl ajutăm. Da. Dar minăm și pe sus. Așa, hai să minăm pe aici. Pe la noi. Pe la noi. Pe aici, hai să văd că și ei minează pe sus. E frumos priză, mai ales dacă joci pe MCX. Dacă joci pe ăla pe care joacă Alex, ceri și 1.8. Aici ai 1.7. Ce care mi-e place mult. Da. Foarte. Că balurile merg în tot. Cum sunt și eu de asemenea, merge foarte rău 1.8. Bine, și lui Alex îi merge 1.8, dar prost, dar nu contează. El filmează 1.8. Eu filmează 1.7. 2. Pentru că e frumos. Alega. Mie îmi place mai mult. Fac și o serie de Skyblock. Facem mai multe serii de astea. O să joc și pe MCSG. O să am cont premium. O să... Oh my god, s-a dat de la început ăsta. Și mai ai alea. Da. Eu am mers direct în jos. Ia, hai. My fucking god. Bă, dar numai gold. Da. Grație. Hai să minem așa. Aici. Să nu ne ajutăm cu toți proștii. Da. Ăia sunt puțin cam proști. Ce am la mine? Îți trebuia să mă uit pe plotul meu. Să văd ce mai am pe acolo. Puteam să cobor pe aici. Nu da. Da, da, contează. Trebuie să mergem la suprafață să vindem itemele astea. Bine, vreau să mă... Nu? Vrei să mă... Hai să mergem să le vindem pe astea. Bă, dar unde mori mă asta? Până acolo sus. Ba, și cât de mult vreau pe aici. S-a săturat. Să ce poți mai face. Stai lemne, mereu și mai ce. Kit. Kit pickaxe. Dar nu mai ai, nu? Bă, dar... Da, se strică asta. Nu văd că nu. Dar cum naiba? Hai să vină în continuare. Mai am eu până fac banii. 800 de mii. Da. O să mai am de minat pe aici. Greu. Adică îți găsești ca o roaie. Da, cobor jos. Coborâm și în sus, da. Sunt disteți. Tu până sus, nu? Nu. Noi coborâm și în jos și în sus. N-ai văzut ca mine. Episodul de Survival va apărea tot astăzi. Pentru că n-am vrut să postez aseară. Cred că era pe partea cealaltă, dar nu contează.
Mai contează. O să mai fac episoade. Da. Mai de oară o să faci un laptop să se mișcă amândoi. Să facem serii de survival games, survival, Când de parcurs ar putea să nu cu mine. de parcurs nu cu tine. E slăbuț în parcurs. E bun să joci știu, așa, single Minecraft. player, de astea. Băi, ești tu Minecraft, dar trebuie să mă obținesc cu comediile. O să faceți serii de survival, Games, survival. survival, ai multe. O să facem și împreună. Asta e ce să facem. Trebuie să facem, să ne ținem de YouTube. Da, dar să mă drească, dați bine și eu. Până atunci o să mă fac eu singur episoade. Nu, nu asta. Bine, nu singur, o să mai am prieteni care să mă fac. Bine, când îi facem mai mulți abonați, o să fac și un live stream. Și așa. Bă, dacă mă chem la parcurs, eu doar mă uit la tine. Nu? Dacă mă chem la parcurs, eu doar mă uit la tine. Da. O să fac și live stream pe la 11, 12, 13 abonați pe atunci o să fac și un live stream. Că n-a trebuit să faci și live stream, nu? Dar live stream ce faci? Faci live. Adică să uită lumea la tine cum te joci live. Andrei. O să vedem. Dar știi cum să faci? Da, cum? Pe Twitch. Va fi, Twitch-ul va fi, live-ul va fi ori Minecraft, ori Sam, să vedem. Dar cred că Minecraft. O să fac un live de o oră. Decât nu? De o oră. Eu mai mult, așa drept, nu? Sau măcar o jumătate de oră. Da, ai fost Să joc mai multe. Nu știu, Alex a făcut câțiva abonați. Vreo 20 cred că are acum. Da, da, făcut-o. Și eu am de-abia 2. Bună seara. Da. Și un coleg, Un prieten. prieten. Bine, dacă îți place seriile mele, mă la câte abonezi. Dar sunt unii care nu le plac. De aia nu se abonează la canalul meu. Să te bun să te făcut youtuber de ieri. Păi n-aveam cum să... Pe 30 mai, spune. Trebuie ziua copilului. Mâine. Da. O să fie cam greu să fac eu O să facem o serie pentru că specială. nu mă cunoaște lumea. Da, o să fac eu abonați, măcar 10 abonați să facem și noi. Dacă fac 10 abonați, ești boss. Nu cred, Așa de început. nu cred că fac eu 10 abonați. Să sperăm totuși. Că facem. Da, mâine pe... Bă, mâine pe chestia copilului faci ceva special așa? Cred că da. Ce? Vreun joc de ăsta mai așa. Nu. Cred că o să fac FIFA. Da, cred că o să fac și FIFA cel mai probabil. Bine, dar nu cred că o să fac mâine de ziua copilului FIFA. Ceva mai potrivit un joc de copii. Pentru copii, dar ce Minecraft nu pentru pentru oameni. Da. Da. Să faci la Minecraft. Ce să faci? Nu știu, cred că survival game de asta. Da, mai special ce? Da. Aici minăm de zor. De zor. De zor. Da, mai multe. Da, pentru că minează în continuu. Oricum, cred că am filmat și câteva minute. Bune. Bine, nu o să fac episoade mai mari de 15 minute sau ceva. Deci așa mai mergi.
spun că nu mai mergi, dar de ce să le fac pe mari? Dacă nimeni nu se uită. Am avut lag. Da. Hai, bă, vă rog să vă abonați. Măcar cu unul, dacă făceam pe bine. Măcar unul. Că am pus și pe Facebook să aboneze. Trebuie speranță. Nu cred. Da, și cam atât cu acest episod. Eu am fost Cătălin, baftă lume, pa!